Neața lume, sunt Dani, de pe MCTV și știu că n-am mai pus multe videouri. Am fost și eu în vacanță. Cu Andrei. Zi-mă ceva! Hai, Zici eu. nimic? Bine. Bine! Ah, Ne, nu mai are spawnare. stai că trebuie să mă grăbesc. Ok. Da, astăzi facem o țipătoare automată. Cu gaz. Nu, aici trebuie să pun ca să nu se mai moare ei. Deci, Aha. să vedem cum funcționează. Andrei, ți-o da drumul. Bine, am eu onoare. Ia. Gata? Mhm. Ting. Am murit. Așa. Și acum vreți să vedeți cum se face? Nu vă arăt. Nu. Ce bană. Ok, deci. Avem nevoie de multe spawnuri de gaz. Eventual folosiți mini items. Da, eu nu am. Un dispenser, redstone repeater, redstone torch Never. și ceva de decorare. Eu o să folosesc lena albă. Așa. Faceți un tunel de 7 lâne. Lene. Țipătoare. Aceea e capătul. Andrei, Da. tu ce faci? Mie să nu se facă gălăgie. Oh. Dar nu se aude nimic. În orice Aha. caz. Ok. Bă. Deci că intri în canta combeci. Olo, știi și cu Counter Strike. Așa, deci asta e primarul. Puteți să închideți. Pardon, pe partea asta. Închideți, da? Acum ce? Faceți o gaură. Nu te-am dat de bedru, pe super pat. Chiar mai mare are spate. Așa, și în gaura asta. Mai mare. Mai mare. Așa, și în gaura asta. Punem așa și așa. Un reston aici, un reston aici, un reston aici, un reston aici. Acum da. Reston așa, reston așa, reston așa. Așa, mă. Un lever aici și-l oprim. Facem un reston până sus. Și oprim. Așa. Acum până aici. Facem mai mult puțin loc liber. Mai mult puțin loc liber. Nu adevărat, mai mult puțin loc liber. Așa și o să loc pe Andrei să umple acele dispensere cu spawnuri de gaz. Ok. Asta că am umplut cu magma cub. Aoleu, am umplut cu skeleton. Gas. Și aici umpleți în ca să gaște seara. Gas. Așa, umplem. Atât. Acum mergem la Andrei să vedem ce face. Ce faci, bă? Umplu. Tu. Așa mai umpli și tu, că mie melene singur. Așa. Acum, cu asta aici așa. Și apoi duceți o dâră de reston. Adevărat. Ok, asta se de încercare. Sunt la cu arcul.
Uite, o să zice... Ei!